Eroii clasei muncitoare. Antreprenoarea la început de drum. Îmi dau singură salariu minim pe economie. Da, pentru că sunt la început cu business-ul, chiar dacă am firmă de 7 ani. Nu, de 6 ani. O perioadă am lucrat în colaborare cu altcineva și lucram pe comandă. Și de anul trecut e business-ul meu, ca să zic așa. Sunt eu administrator și asociat și angajat de câțiva ani. Și îmi dau minimul pe economie pentru că, taxele sunt mari și trebuie să mă axez pe partea de dezvoltat produse și investiții și mi-au fost necesari câțiva ani ca să-mi găsesc o nișă. Fac acum în medie cam 2 produse pe zi, în funcție de complexitate. Nu pot lucra în serie. Trebuie să fac produsele individual. Materia primă costă în jur de 20 de lei pe kilogram. Fiecare produs e vândut cu în jur de 290 de lei și mai sus. Nu am un website. Încă. Fiind produse unicate, efortul necesar pentru a le distribui online este mai mare. Am cumpărat nu doar materialele, ci și tehnologia necesară pentru a realiza produsele. Pe asta se duc banii. Plătesc chirie, plătesc taxe de participare la târguri, plătesc contabila, dar nu stau în chirie. Împart un apartament proprietate personală, complet achitat. Salariul minim se duce zilnic pe mâncare, distracție, dar de pus deoparte nu prea. Deci 1898 de lei cât îmi revin. Nici nu o iau niciodată pe toți, doar când am nevoie de ceva. Lucrez 5 zile pe săptămână, uneori și 6, teoretic 8 ore, dar se mai întâmplă și 10, 12. Pe lângă producția în sine, trebuie să mă ocup și de restul. Poze cât de cât, conținut, nu știu ce mai e pe acolo. Urmează drumul la protecția muncii, medicina muncii, deci mai am. Am nevoie de autorizație pe spațiu fiind nou și toate lucrurile astea costă. E bătaie mare de cap, din păcate. E mai ușor, într-adevăr, să fii angajat și să nu ai grijă. Nu angajat ca mine, în ideea asta, ci angajat în firma cuiva. Și merge treaba. Salariul curge și aia e. Nu ne ajută nici statul foarte mult. De la anul cresc taxele, impozitul pe dividende, faptul că trebuie să plătești tot ce încazezi. Am fost în trecut angajată. Lucrez de la 15 ani. Lucram doar pe perioada verii. Am început prin 2005 și până în 2010. Era o chestiune prin care tu mergeai, te angajai, semnai contractul, doar că angajatorul nu te ceea data. Politica era că aveai 3 zile de probă și angajatorul, după cele 3 zile de probă, te angaja. Ei, alea 3 zile de probă erau toată vara. Când se anunța inspecția muncii, treceau repede o dată în contract, spunând că sunt în a doua zi de probă, că abia am fost angajată. Am prins asta vreo 4 veri. Și după, în 2010, practic, experiența mea de muncă pe hârtie, în cazul acesta, nu există. Nu am știut nici eu. Era vară, nici nu știam lucruri gen pensie, nu există educație financiară, nici în familie, nici la școală. În 2010 s-a schimbat legea și vreau să te angajeze fix când ai venit. Atunci s-au pus pe amenzi serioase. Am lucrat ca ceva ce acum se numește asistent vânzări. Pe atunci se numea supraveghețoare magazin. Și după ca șef de magazin, care acum e manager. Ca șef de magazin mi-au făcut contract, doar că eu lucram 12-14 ore pe zi și contractul aveam de 4-5 ore. Lucram toată vara fără nicio zi liberă. În mână primeam foarte mult, dar dacă ar fi fost să-mi plătească și taxele, mă rog. Ca șef de magazin, magazinul era practic al meu. Mă ocupam de angajați, de inventare, încasări, aranjat magazinul. Am început în 2011 cu 2400 de lei. Erau ceva bani pe vremea aia. Câștigam de 2-3 ori mai mult decât mama mea. În 2014 am ajuns la 3500 de lei. A fost ultima mea vară. Ca bani sunt ok. Sunt ok și acum. Mi-am strâns atunci bani pentru facultate și de buzunar. Altfel am fost ucenic pentru a învăța meserie, plătit la negru. Am început când eram studentă, în 2012. Primeam 3 lei pe oră. Am învățat, în schimb, foarte multe chestii acolo. Altfel, am avut un singur loc de muncă pe bune, și cu angajare, și cu trimis la medicina muncii, și salariu conform cu ce scria în contract, dar a fost numai vreo 3-4-5 luni. Aveau nevoie de cineva pe perioada verii. În mare parte, am ajuns să fac ceea ce am învățat în facultate.
Facultatea mea, în schimb, promovează 18-20 de studenți în fiecare an, la secția în care am fost eu. În total, însă, nu cred că există 10 ateliere în oraș. Dacă vrei zilele astea să ajungi pe la atelier, da, sigur. Când poți, mă anunți. Mâine, ce faci?